Așadar, oameni buni, începe Cozonacul de Aur de luni. Brăina Vasile! Sănătate dacă te uiți la noi. Salut, de luni. Vasile! Treci la treaba aici, la jurizare. Pe Alex Cârciu și el, salutări și să vedem cine va fi juratul surpriză în fiecare zi. Până una alta, Ciucă, înainte de a merge în Oltenia, vreau să spun că am primit un mesaj. Sper să nu se uite Andra acum la emisiunea, dar auzi și tu ce mesaje primesc eu. Ia. Am ajuns acasă, frumosule. Am ajuns acasă, frumosule? Atât am avut de zis. Aoleu. Te pup și eu, Eva. Salutări, David. Sunt cu ochii pe noi. Bă, n-ai, deci mai poți să faci nimic în ziua de azi. Sunt copii, geană. Plecăm în Oltenia, oameni buni. Niculina Stoican a invitat în comuna copilăriei sale și ne-a tratat ca pe niște oaspeți de seamă, cu amintiri, muzică, dans și cele mai bune bucate din zonă. Niculina, venim și bucurăm și pe cei care se uită la emisiunea noastră de aceste tradiții de acolo, de la noi, de acasă. Iară-ți pomii gloriți, iar ne dor de Mehedinți. Născută și crescută în nordul județului Mehedinți, într-o zonă de munte ruptă din basme, Niculina Stoican păstrează intacte tradițiile cu care a crescut și le prezintă cu drag ori de câte ori are ocazia. Așa că i-am călcat pragul, pentru că s-a lăudat că știe să prepare bunătăți oltenești ca nimeni alta. La noi aici este marginea lumii. De aici încolo nu mai există lume mai frumoasă și mai minunată ca Mehedinți. Bine ai venit la noi acasă. Bine. Iată, v-am găsit aici gazda noastră. Și cum este obiceiul la noi, vă așteptăm aici cu o afinată, cu o vișinată. Aoleu. Cu pâine, cu sare, cu de toate și vă spunem bine ați venit. Bine v-am găsit. Se spune că noi mehedințenii între olteni suntem mai speciali. Așa cum în Moldova, Bucovina e mai specială. Da? Sunt alături de noi colegi frumoși care o să cânte. Ia auzi, se aud acolo toți. O să petrecem așa cum numai noi mehedințenii știm să petrecem. O să vă arătăm ce mâncăm, pentru că noi suntem în postul Crăciunului acum. Fata care nu știe să gătească nu se mărită. Eu, pentru că m-am măritat, mai mult dau ordin decât execut. Punem fasolea la fiert ca să avem timp. Și avem pregătit aici aluat pentru sarmale, da? Deci aici avem așa. Avem orez, da? Avem prăjală, da? Și avem nucă tocată și bulionul. Punem și noi un picuț de sare, sare de sac. Noi o să le facem sarmalele la foc, da? Pe vatra acolo. Ce nu ți-a lipsit de pe masa de sărbători, de pe masa de din postul Crăciunului niciodată? Fasuiul bătut. La noi fasuiul sleit e literă de lege. Fasui sleit, bunicul meu mânca în fiecare zi, spunea că ai puterea lui. Ajutată de femeile din comună și de colegele de cântec, Niculina a pregătit sarmale cu nucă, iar sora ei a ajutat-o să gătească fasole bătută, așa cum au văzut în casa bunicilor. Deci, fasolea se fierbe, o punem la fiert frumos, trebuie să fie, să nu fie fasolea veche, că fierbe greu fasoiul vechi. Potrivești fasoiul din anul ăla să fie, îl pui la fier și pui o mânuță de sare să-l moaie. Uh-huh. Și dacă pui piș și o picăturișe de ulei, mică de tot, că e de post de, că așa puneam câta untură. Dar nu putem pune untură. Punem o picăturișe de ulei, îl punem la fiert, fierbe acolo, noi facem prazala. Punem, tocăm și apa, punem, avem câta boie. Asta se face cu boie, nu facem cu lucru pe pământ. Raina care vă să zic o pun pe foc. Ai pus-o pe foc, pui uleiul, dai cu șapa în el, o lasă să îngalbinească, după aceea să îngalbinește, dai cu câta boie. După aceea dai cu boie, pui și câta apă, o țărică așa, lasă să scadă, după aceea s-o scadut, ai terminat cu fasuiul, l-ai batut. Că v-a spus ei că uerea care știe să bată fasuiul, bace tot. De la fasole ți se trage. Da. Strachina care n-are făcută prazală la fasoie, aia e sarașie goală. Nu s-a mănâncă fasoie fără prazală, nu s-o pomenige când lumea pe pământ, că să știți. Așa era Niculina și în copilărie, spirit? No, totdeauna a fost așa. Bunica chiar îi spunea, zice, mă, tu când te-a făcut mumă, dar parcă te-a făcut jucând, te-a scăpat jucând. Care dintre voi era răsfățată? Cred că răsfățată am fost eu, fiind mai mică, dar iubite am fost amândouă și nu s-au făcut niciodată diferențe între noi. Dar ea așa a fost dintotdeauna, o zvăpăiată, da. Cum a fost copilăria voastră? O copilărie liniștită și frumoasă.
ne-a lipsit. Eu cel puțin pot să spun că a fost perioada în care mama mi-a lipsit. A fost o perioadă frumoasă. Pentru tine, cum a fost momentul când Niculina a început să crească în carieră și a devenit cunoscută? A fost destul de grea ascensiunea ei, dat fiind faptul că mama era în poziția în care era, totdeauna exista această comparație între mamă și ea. Și probabil că asta a fost și motivul pentru care mie mi-a fost mult mai greu, așa, în viața de zi cu zi, și eu sunt o fire mai aprigă. Dar vis-a-vis de scenă și de muzică, mi se pare un lucru foarte serios. Eu n-am luat asta niciodată ca pe o glumă și n-am avut curajul să fac treaba asta. Iar Niculina a și fost împinsă de la spate foarte mult de mama. În prima fază chiar nu cred că a vrut foarte tare, forțat așa, ca pe o meserie. Dar cu timpul i-a plăcut foarte mult și chiar a făcut-o din suflet și serios. Niculina, ne-ai zis ceva și de Gogoș. Da, păi, voi ați văzut că eu nu sunt singură aici. Eu am făcut ce a fost mai greu, știi? Și ce mai ușor, fac copiii care sunt tineri, că știu și ei tineri să facă. Ce ușor. Și avem aici pe Delia. Eu fac ce-i mai greu, sincer. Să spună Marian, eu car oalele, îi aduc tot ce are nevoie ca el să facă ce-i mai gustos. Eu chiar fac colace. Acum, ca să dăm de pomană, înfigem o lumină așa, că să dăm de pomană masa de post, dacă tot avem mâncare de post, trebuie musai să avem și colace. Fiecare dintre invitații Niculinei a preparat câte o specialitate din zona din care provine. Am făcut sarmalele, am făcut fasolea și nu e masă la Olteni fără mălaiu. Fără mălai? Fără turtă? Fără turtă. Mălai la noi, turtă la Gorj. Da, mălai nu știu să fac. Așa că să fiți sănătoși, eu mă uit și voi faceți. Știu din ce, dar nu știu cum. Noi mâncăm. Cosmine, ia. Ia, Cosmine, ia. Joc, așa cum se cade și le stă bine oltenilor. Perinița. Ia. Ia să dă-mi vezi. Dă-mi până e, că să mestec facem, eu aici. Până să facem, nu te lasă mesej, că mi-e că prins fasuiu și la fum. Auleu. Lasă. Mai bine stai și te uiți la noi ca să înveți și cum e cu dansul, da? Cu jocul. Cu jocul. Cu... A, învățaș? Bravo, vrusei să te probezi. Ești gata, ce să mai... Sunt se vede că ești mehedințean, că imediat înveți. Din tot sufletul, tuturor românilor, oriunde s-ar afla ei în lumea asta, le transmitem din tot sufletul să aibă grijă de ei, să fie sănătoși, să-și iubească țara, să nu uite niciodată de unde au plecat, să se întoarcă cu drag și cu bucurie aici, pentru că noi îi așteptăm și iubim, iar celor de aici din țară, putere, curaj și bunătate. Dumnezeu este cu noi și vă spunem tuturor, la mulți ani, România!